Păcatele care izvorăsc din iubirea de sine. Iubirea de sine este izvorul a toată răutatea, iar lepădarea de sine este rădăcina tuturor virtuților. Din lepădarea de sine izvorăsc alte virtuți care se împotrivesc și omoară iubirea de sine. Părintele Cleopa spunea fraților: izvorul a toată răutatea și a tot păcatul și rădăcina tuturor răutăților este iubirea de sine, care este iubirea nerațională față de trup și este cea mai grea și mai subțire din toate patimile care robesc firea omenească. De aceea Mântuitorul, când a spus să urmăm Lui, a pus această condiție: cine vrea să vină după mine, să se lepede de sine. Lepădarea de sine este cea mai mare virtute care îl duce pe om la sfințenie și la rai. Uneori spunea și cum lucrează această patimă a iubirii de sine, apoi și ce fiice izvorăsc din ea, rostind din memorie sute de păcate mari și mici. Mila de sine, cruțarea de sine, îndreptățirea de sine, mulțumirea de sine, trâmbițarea de sine, lauda de sine, plăcerea de sine, părerea de sine, închipuirea de sine, simțirea de sine, îngânfarea de sine, cinstea de sine, încrederea în sine, rezemarea pe sine, bizuirea pe sine, înălțarea de sine, cutezanța de sine și nesimțirea, care e moartea minții și omorârea sufletului mai înainte de moartea trupului și altele. Mai spunea că tot din iubirea de sine se nasc și acestea: mândria, trufia, semeția, ura, zavistia, pisma, invidia, răutatea, ținerea de minte a răului, dorința de răzbunare, lăcomia pântecului, somn prea mult, întunecarea minții, apoi păcatele cu vederea, cu auzul, cu mirosul, cu gustul, cu pipăirea, închipuirea, înfumurarea, duplicitatea, rivalitatea, încăpățânarea, amărăciunea, ironia, ambiția, înșelăciunea, cruzimea, neomenia, blasfemia, înfurierea năpraznică, lingușirea, împătimirea, obrăznicia, neastâmpărarea, iubirea de stăpânire, dorința de a porunci la alții, prefăcătoria, îngânfarea, neevlavia, nepocăință, neluarea aminte, pregetarea, pierderea vremii în deșert, rătăcirea gândului, răutatea, acedia, adică moleșeala voinței, și altele precum iubirea de bani, de plăcere, de avere, de agoniseală, de slavă și alte multe păcate care se nasc din iubirea de sine. Deci, zicea el, nu putem spune la mărturisire că n-am greșit, pentru că întotdeauna greșim lui Dumnezeu cu iubirea de sine, că în multe feluri și chipuri ne robește pe noi. Iar vârfurile răutății care se nasc din iubirea de sine, adică slava deșartă și mândria, le alungăm cu fapta bine făcută nascuns. Iar pe mândrie o surpăm atunci când punem toate isprăvile noastre pe seama lui Dumnezeu. Altădată spunea: dacă iubirea de sine este izvorul la toată răutatea, lepădarea de sine este rădăcina tuturor virtuților. Din lepădarea de sine izvorăsc alte virtuți care se împotrivesc și omoară iubirea de sine, ca de pildă, tăgăduirea de seamă, însigurarea de sine, cunoștință de sine, desăvârșita neîncredere în sine, împotrivirea de sine, ura de sine și, la urmă, dragostea și înfrânarea.